Zeci de motocicliști s-au aliniat la start în centrul orașului. Cu toți au dorit să atragă un semnal că s-a deschis sezonul Moto 2011 și până în noiembrie-octombrie tot mai mulți bikeri se vor afla pe șosele. Așa că solicită multă atenție și înțelegere din partea participanților la trafic, dar totodată îi sfătuiesc pe împătimiții motoarelor să nu apese prea tare pedala de accelerație. Акция проведена простыми ребятами, то есть нами при поддержке, я думаю, всех клубов нашего города. Суть этой акции – это обращение к автомобилистам, к водителям маршрутных такси, не в последнюю очередь, конечно же, с целью привлечь внимание к себе, потому как наступила весна, и вместе с ней на улице с каждым dнем появляется все больше и больше мотоциклистов. Suntem adunată o companie, nu chiar mică, să spunem, da, bunișoară de motocicliști, care vrem să facem o acție în ziua de azi, că s-a început un nou sezon pentru motocicliști și să fie mai precauți automobiliștii noștri când se deplasează prin oraș, îndeosebi. La deschiderea sezonului, bikerii au fost însoțiți și de reprezentantele sexului frumos, dornice de adrenalină. Chiar și așa, motocicliștii trebuie să fie conștienți că viteza, chiar și cea pe două roți, nu duce la nimic bun. Îmi place adrenalina și odată cu sosirea timpului cald se deschide și sezonul motocicliștilor. Și noi ne-am adunat astăzi aici ca să le aducem aminte șoferilor că suntem și noi pe drumuri, să fim mai prudenți la drum și să respecte toate regulile de circulație. Motocicliștii s-au împărțit în câteva grupuri și au pornit pe străzile capitalei. Șoferii au păreri împărțite când vine vorba de colegii lor de trafic. Dacă ambele tabere vor da dovadă de înțelegere, vor fi evitate incidentele nefericite care duc deseori la pierderea de vieți omenești. Давайте уважать друг друга. Ce părere aveți că au ieșit motocicliștii în trafic? Dar încă nu cunosc. Bikerii au ieșit în trafic. Păi de-abia acum am văzut de chestia. Păi și dacă ies, cum? O să fie mai greu în trafic? Nu cred. Nu cred. Иногда ездит хорошо, иногда лихачит так, что смотреть страшно. Bikerii au așteptat cu nerăbdare să se încălzească afară, ca să pornească motoarele și să poată merge pe bijuteriile lor pe două roți. Fiecare biker își pune suflet în propria motociclă și investește în funcție de situația sa materială. Investiția începe de la 2000 de euro și poate să depășească costul unui automobil. Мотоцикл – это член семьи. Это член семьи, то есть его люблю не только я, его любит вся моя семья, все мои друзья, конечно. За ним, и как за любым дорогим членом семьи, нужен очень серьезный уход. Вот только неделю назад я его выгнал из гаража, пришлось очень многое поменять после зимней спячки, и сейчас он уже готов к бою, так сказать. Я думаю, что за этот сезон 1030 километров он проедет. Olga Sarivan, Ruslan Ismailov pentru știrile 21.